Imaginați-vă o femeie tânără, frumoasă ca o sculptură renascentistă, cu ochii străluciți de pasiune și inima bătând pentru iubirea interzisă. Ana de Foix avea doar 18 ani când destinul ei s-a încrucișat cu cel mai puternic bărbat din Europa. O singură privire, un singur moment de slăbiciune și întreaga sa lume s-a transformat într-un vârtej de dorință, putere și pericol mortal. Aceasta nu este doar povestea unei regine, este povestea unei femei care a îndrăznit să iubească dincolo de regulile societății, care a riscat totul pentru o pasiune care putea să o coste viața. O dragoste atât de intensă încât a zguduit fundațiile unei întregi dinastii și a schimbat cursul istoriei pentru totdeauna. Pregătiți-vă să descoperiți secretele cele mai întunecate ale inimii umane, pentru că ceea ce urmează să auziți va fi cea mai tulburătoare poveste de dragoste și trădare pe care ați auzit-o vreodată. Nu părăsiți acest video. Misterul abia începe. Ana de Foix s-a născut în anul 1486, într-o lume în care destinul unei femei era hotărât înainte ca ea să facă primul pas. Castelul familiei Fox din sudul Franței răsuna de râsetele ei cristaline în dimineața zilei de 27 februarie, când zăpada acoperea dealurile Pirineilor ca o mantie albă de mătase. Tatăl ei, contele Jean de Foix, era un om puternic, cu mâinile aspre de la sabie și ochii întunecați ca noaptea. Mama ei, Marie d'Orléans, avea sângele regal al Franței curgând prin venele ei delicate ca florile de cireș. Ana moștenise tot ce era mai frumos de la amândoi: eleganța aristocrată a mamei și forța de nezdruncinată a tatălui. Copilăria ei trecu ca un vis dulce. Ana învăța să danseze pe melodiile lăutarilor, să recite poezii în limba latină și să mânuiască mătasea și broderiile ca o adevărată artistă. Dar ceea ce o făcea cu adevărat specială nu erau aceste îndemânări aristocrate, era privirea ei. Ochii ei verzi ca smaraldele aveau puterea să hipnotizeze orice bărbat, să-l facă să uite de sine și să-și dorească să se piardă în adâncurile lor misterioase. La vârsta de 14 ani, Ana devenise deja o frumusețe legendară. Poemele despre ea circulau prin toate curțile europene, descriind-o ca pe o zeiță coborâtă pe pământ. Părul ei căzea în valuri aurii peste umerii ei delicați, iar când se mișca părea că plutește pe aer ca o fantomă fermecătoare. Dar frumusețea ei era și o blestem. Tatăl ei știa că fiica lui era prea frumoasă pentru propria ei siguranță. Curtenii începeau să șoptească, să privească cu dorință ascunsă, să trameze. Ana era o comoară prea prețioasă pentru a fi lăsată să trăiască liberă și prea periculoasă pentru a fi ignorată. În iarna anului 1502, când Ana avea 16 ani, vestea că regele Ludovic al XII-lea al Franței era în căutarea unei noi soții ajunse la curtea din Foix ca un vânt rece de munte. Ana știa ce însemna acest lucru. Era o oportunitate, dar și o sentință. Mariajul cu regele ar fi însemnat putere nelimitată, dar și sfârșitul oricărei speranțe de a-și alege singură destinul. Fiica mea, îi spuse tatăl ei într-o seară, când focul din șemineu dansa pe fața lor ca niște umbre vii. Frumusețea ta este un dar de la Dumnezeu, dar și o responsabilitate. Trebuie să o folosești înțelept. Ana își înțelese rostul. Era o femeie în secolul al XV-lea. Corpul și inima ei nu-i aparțineau familiei, țării, strategiilor politice care se țeseau în camerele întunecate ale palatului. Dar în adâncul sufletului ei ceva se răzvrătea, o flacără mică, aprinsă, care refuza să se stingă. Pregătirile pentru plecarea la curtea franceză începură cu luni în urmă. Ana trebuia să învețe eticheta regală, să-și perfecționeze franceza, să se familiarizeze cu toate intrigurile politice care îi așteptau la Paris. Dar în nopțile lungi de iarnă, când vântul urla prin castel, ea se gândea la altceva. Se gândea la cum ar fi să iubească cu adevărat. Nu dintr-o datorie, nu pentru putere sau alianțe, ci pentru că inima ei ar fi ales-o. Își imagina un bărbat cu ochii înflăcărați de pasiune, care s-ar fi uitat la ea nu ca la o coroană de câștigat, ci ca la o femeie de iubit. Un bărbat care ar fi îndrăznit să-i șoptească vorbe de dragoste în întunericul nopții, care și-ar fi riscat totul pentru o singură sărută de pe buzele ei catifelate. Doar un vis, își spunea ea, privind pe fereastră la stelele reci de iarnă.
doar un vis imposibil. Dar destinul avea alte planuri pentru Ana de Foix, planuri mult mai periculoase și mai pasionale decât își putea imagina vreodată. În primăvara anului 1503, când florile sălbatice înfloreau în grădinile castelului, un mesager sosă galopând cu vestea că regele Ludovic ceruse oficial mâna Anei. Curtea din foaie explodă în sărbătoare. Era cea mai mare cinste pe care familia o primise vreodată. Ana asculta zgomotul petrecerii din camera ei, simțind cum inima îi bate tot mai încet. Avea 17 ani și destinul ei era sigilat. În curând avea să plece spre o lume pe care o cunoștea doar din povești, lumea curții franceze, cu intrigurile ei mortale și jocurile ei periculoase de putere. Dar ceea ce nu știa Ana era că în acea lume o aștepta ceva mult mai periculos decât orice complot politic. O aștepta o întâlnire care avea să-i schimbe viața pentru totdeauna. O pasiune atât de intensă încât avea să o consume ca focul, lăsând-o să aleagă între iubire și supraviețuire. Noaptea dinaintea plecării, Ana se uită pentru ultima oară la luna plină, care strălucea peste munții copilăriei ei. Undeva, în adâncul inimii, simțea că nu se va mai întoarce niciodată acasă. Că femeia care va pleca dimineața nu va mai fi aceeași cu cea care se va întoarce, dacă se va întoarce vreodată. Și avea să aibă dreptate. Călătoria spre Paris dură 3 săptămâni, prin drumuri pline de noroi și sate sărace care se încinau în fața convoiului regal. Ana călătorea într-un car acoperit cu catifea roșie, înconjurată de gardieni și doamne de companie, care îi vegheau fiecare mișcare. Dar privirea ei era mereu îndreptată spre fereastra micuță, urmărind peisajele care se schimbau ca paginile unei cărți de povești. Când zidurile Parisului apărură în zori, inima Anei se opri pentru o clipă. Orașul era imens, mai mare decât orice și-ar fi putut imagina. Străzile forfotau de oameni, de cai și de voci care strigau în toate limbile Europei. Mirosul de parfum și de mizerie se amesteca în aerul gros ca mierea. Palatul regelui Ludovic era o fortăreață de piatră albă care părea să atingă norii. Turnurile sale înalte se îndreptau spre cer ca niște lanțe gigantice, iar ferestrele străluceau în lumina dimineții ca niște ochi care văd totul. Ana coborâ din car cu picioarele tremurânde, simțind greutatea privirilor care se opreau asupra ei din toate părțile. Contesa de Foix anunță un herald cu vocea răsunând prin curtea palatului. Viitoarea regină a Franței. Cuvintele acelea o loviră ca o palmă. Viitoarea regină. Nu mai era Ana, copila din munții Pirineilor care vână fluturi în grădinile castelului. Era o piesă într-un joc de șah regesc, o bijuterie care urma să fie purtată de cel mai puternic bărbat din Franța. Prima întâlnire cu regele Ludovic al XII-lea avea să aibă loc în sala tronului, în fața întregii curți. Ana fusese pregătită timp de ore de doamnele ei de companie. Părul ei strălucitor fusese împletit cu fire de aur, rochia ei era din mătase albastră care îi sublinia ochii, iar pe gât purta un colier de perle albe ca lacrimile îngerilor. Când intrară în sala tronului, respirația ei se opri. Sala era imensă, cu tavane care se pierdeau în întuneric și pereți acoperiți cu tapiserii care povesteau bătălii eroice. Sute de curteni erau aliniați de o parte și de alta, îmbrăcați în catifele și mătăsuri care străluceau ca un curcubeu de lux. Și acolo, pe tronul de aur, stătea regele Ludovic al XII-lea. Ana și-l imaginase altfel. Își imaginase un bărbat bătrân, greu, cu fața marcată de ani de băut și de războaie, dar regele era în floarea vârstei, avea 35 de ani. Era înalt și puternic, cu părul castaniu și ochii care străluceau cu inteligența unui prădător. Când privirea lui se opri asupra ei, Ana simți cum ceva se topește în interior, nu din dragoste, ci dintr-o teamă amestecată cu fascinație. Apropie-te, îi spuse regele, iar vocea lui răsună prin sala imensă ca un tunet. Ana făcu pași mici spre tron, simțind cum sute de ochi o urmăresc fiecare mișcare. Când ajunse la câțiva metri de rege, se înclină adânc, așa cum fusese învățată. Ridică-te, îi spuse Ludovic, iar când Ana ridică privirea, văzu că zâmbește. Vino mai aproape, vreau să te văd mai bine. Ana se apropie până când putu să vadă reflexia ei în ochii regelui. El o studie cu atenția unui colecționar de diamante.
notând fiecare detaliu al frumuseții ei cu o precizie care o făcu să se simtă dezvăluită și vulnerabilă. Frumoasă, murmură regele, iar cuvântul plută prin aer ca o profeție. Foarte frumoasă, curtea din Foix nu a exagerat deloc. Ceremonia logodnei avea să aibă loc peste 2 săptămâni. Până atunci, Ana urma să locuiască în apartamentele reserved pentru viitoarea regină, să învețe obiceiurile curții și să fie prezentată tuturor nobililor importanți din Franța. Dar în acele 2 săptămâni avea să se întâmple ceva care avea să-i schimbe viața pentru totdeauna. A 3-a zi, după sosirea ei, Ana se plimba prin grădinile palatului, însoțită de doamnele ei de companie. Grădinile erau un paradis de flori exotice și fântâni arteziene, cu alei pavate cu marmură și bănci sculptate în piatră albă. Ana se oprise să admire un trandafir roșu ca sângele când auzi o voce în spatele ei. Frumusețea unei flori palește în comparație cu a voastră. Ana se întoarse și rămase fără suflare. În fața ei stătea cel mai frumos bărbat pe care îl văzuse vreodată. Era înalt, cu umerii largi și o postură demnă de prinț. Părul lui negru ca noaptea îi cădea pe umeri în bucle moi, iar ochii lui erau de un albastru atât de intens încât părea că pot să vadă direct în suflet. Avea 28 de ani și fiecare linie a trupului lui vorbea despre forță și eleganță. "Cine sunteți?" întrebă Ana, simțind cum glasul îi tremură fără să vrea. "Charles d'Angoulême," răspunse el, înclinându-se cu o grație perfectă. "Duce de Angoulême și verișorul regelui vostru." Ana auzise de el. Charles d'Angoulême era unul dintre cei mai puternici nobili ai Franței, un războinic legendar și un cuceritor de inimi feminine. Dar totul despre care auzise nu o pregătise pentru impactul întâlnirii față în față. "Îmi pare rău," spuse Ana, încercând să-și recapete calmul. "Nu știam că sunteți în grădini." "Vin aici în fiecare dimineață," răspunse Charles, făcând un pas mai aproape. "Este singurul loc din palat unde pot să gândesc liber, dar de azi încolo va avea un farmec cu totul special." Cuvintele lui aveau ceva care o făcu pe Ana să simtă cum inima îi bate mai repede. Era ceva în modul în care o privea, nu ca pe o coroană de câștigat, nu ca pe o alianță politică, ci ca pe o femeie de dorit. Privirea lui o devora cu o foame care o făcea să simtă fiori în tot corpul. "Trebuie să plec," spuse Ana, făcând un pas înapoi. "Doamnele mele de companie mă așteaptă." "Să nu vă țin," răspunse Charles, dar nu îi luă privirea de pe ea. "Dar sper să ne întâlnim din nou curând." Ana plecă cu pasul grăbit, simțind cum privirea lui Charles o urmărește până dispăru după primul colț. Inima îi bătea atât de tare încât era sigură că toată curtea poate să o audă. În noaptea aceea, Ana nu putu să doarmă. Se învârtea în patul ei imens, gândindu-se la ochii albaștri ai lui Charles, la modul în care vocea lui o făcuse să tremure, la senzația periculoasă că era pe punctul să se întâmple ceva care nu se poate întâmpla. A 2-a zi, Charles o aștepta din nou în grădini, și a 3-a zi, și în fiecare zi după aceea, până când Ana realiză că se trezește dimineața gândindu-se numai la el, că își aranjează părul și își alege rochia gândindu-se cum va reacționa el când o vede, că trăiește numai pentru acele momente furate în grădina parfumată. Era începutul unei pasiuni care avea să le distrugă pe amândoi. Cu fiecare zi care trecea, întâlnirile din grădină deveneau mai lungi și mai intime. Charles îi povestea Anei despre călătoriile lui prin Europa, despre bătăliile în care luptase, despre cărțile pe care le citea în biblioteca personală. Ana îi vorbea despre copilăria ei în munții Pirineilor, despre visurile ei de libertate, despre teama secretă că nu va fi niciodată mai mult decât o coroană frumoasă pe capul unui rege. "Nu sunteți doar frumoasă," îi spuse Charles într-o dimineață, când se plimbau prin alea de marmură albă. "Aveți o minte ascuțită și o inimă care nu s-a lăsat încă îngheț de regulile curții." "Regulile curții sunt tot ce am," răspunse Ana, privind spre fântâna cu sirene sculptate în mijlocul grădinii. "Fără ele nu sunt nimic." "Greșiți," spuse Charles, oprindu-se brusc și întoarcându-se către ea. "Sunteți totul. Sunteți femeia care poate să schimbe cursul istoriei, nu pentru că vă va purta cineva coroana pe cap, ci pentru că aveți puterea să inspirați o pasiune atât de mare încât poate să miște munții." Cuvintele lui o loviră ca un fulger. Ana simți cum tot ce știa despre sine începe să se clătinade.
Era obișnuită să fie privită ca pe un obiect frumos, ca pe o investiție politică, ca pe o jucărie scumpă pentru un rege. Dar Charles o vedea ca pe o femeie adevărată, cu dorințe și temeri, și o inimă care bătea cu disperarea unei păsări prinse în cușcă. Nu ar trebui să vorbim astfel, șopti Ana, dar nu se mișcă din locul ei. Este periculos. Totul ce merită în viață este periculos, răspunse Charles, făcând un pas mai aproape. Să trăiești în siguranță înseamnă să nu trăiești deloc. Ana simțea că aerul dintre ei se încarcă cu o energie care o făcea să se simtă amețită. Charles era atât de aproape, încât putea să simtă căldura trupului lui. Parfumul masculin care emană din pielea lui, forța care se ghicea sub hainele lui elegante. Charles, spuse ea, iar numele lui pe buzele ei sună ca o rugăciune și ca o blestem în același timp. Ana, te răspunse el, iar când rosti numele ei, vocea lui era rugată de o dorință atât de intensă, încât o făcu pe Ana să se simtă ca și cum s-ar fi aprins în interior. Pentru o clipă, stătură astfel privind unul în ochii celuilalt, la limita dintre prudență și nebunie. Ana știa că o singură mișcare greșită putea să însemne moartea pentru amândoi. Trădarea unui rege era pedeapsa cu moartea, iar ea era promisa regelui Ludovic. Dar în acel moment, cu soarele dimineții filtrându-se prin frunzele verzi și parfumul trandafirilor întlâneind aerul, moartea părea un preț mic de plătit pentru o singură clipă de fericire adevărată. Charles ridică mâna încet și îi atinse obrajul cu vârfurile degetelor. Atingerea lui era ca focul care arde prin mătase, dulce și distructivă în același timp. Dacă mă iubiți, șopti el, spuneți-mi acum pentru că altfel voi înnebuni. Ana închise ochii, simțind cum tot universul se reduce la atingerea degetelor lui pe pielea ei. Știa că răspunsul ei putea să le schimbe viețile pentru totdeauna. Știa că o singură vorbă putea să îi condamne pe amândoi la o soartă teribilă. Dar inima ei deja răspunsese cu mult timp înainte ca mintea să apuce să se opună. Vă iubesc, șopti ea, iar cuvintele îi ieșiră din suflet ca o confesiune și ca o declarație de război împotriva destinului. Charles o atrase în brațele lui cu o mișcare care părea să fi fost predestinată din întemeierea lumii. Când buzele lui se atinseră de ale ei, Ana simți cum tot ce știa despre ea însăși se destramă și se reconstituie într-o formă cu totul nouă. Sărutul lor era o explozie de pasiune și de sperare, de dragoste și de teamă, de extaz și de durere. Era sărutul unei femei care își trăda destinul pentru o clipă de fericire adevărată și al unui bărbat care își risca viața pentru femeia care îi dăruise inima. Când se despărțiră, amândoi tremurau. Ce-am făcut? Șopti Ana ducând mâna la buze, ca și cum ar fi vrut să păstreze pentru totdeauna senzația sărutului lui. Am început să trăim cu adevărat, răspunse Charles, cuprinzând-o din nou în brațele lui. Pentru prima oară în viețile noastre. Din acel moment, întâlnirile lor secrete deveniră obsesia care îi domina complet. Se întâlneau în cămăruța secretă din turnul nordic al palatului, unde Charles o așteptă miaza, cu lumânări aprinse și cu vin în pahare de cristal. Se întâlneau în sala de arme pustie după miezul nopții, unde o învăța să mânuiască sabia și râdeau ca doi copii care fac o poznă periculoasă. Se întâlneau în capela privată a castelului, unde se jurau iubire eternă în fața crucii de aur, știind că jurămintele lor erau și sfinte și blasfematoare în același timp. Cu fiecare întâlnire, pasiunea lor creștea și devenea mai periculoasă. Charles îi mărturisea că nu poate să doarmă gândindu-se la ea, că numele ei îi arde pe buze, ca un foc care nu se stinge niciodată. Ana îi spunea că fiecare clipă petrecută departe de el este ca 1000 de ani de suferință, că ar prefera să moară decât să trăiască fără el. Dar cu fiecare zi care trecea, data anunții cu regele Ludovic se apropia. Ana avea să devină regina Franței în mai puțin de o săptămână, iar după aceea orice întâlnire cu Charles ar fi fost nu numai trădare, ci și adulter, o crimă pentru care ambii ar fi fost execuați public. Fugi cu mine, îi spuse Charles într-o noapte, ținând-o strâns în brațele lui pe patul improvizat din turnul secret. Avem cai rapizi și prieteni devotați. Putem să ajungem în Italia înainte ca să observeze cineva că ai dispărut. Și apoi, întrebă Ana, privind în ochii lui cu disperarea unei femei care vede o salvare imposibilă.
Vom fi fugări pentru totdeauna. Regele Ludovic ne va urmări până la capătul lumii. Atunci să morim liberi decât să trăim în sclavie, răspunse Charles, sărut-o cu o desperare care îi spunea mai mult decât orice cuvinte. Ana știa că avea dreptate. Știa că o viață cu el, chiar și o viață de fugari, ar fi fost mai adevărată decât o viață întreagă ca regină al unui bărbat pe care nu îl iubea. Dar știa și că fuga lor ar fi însemnat război între cele mai puternice familii din Franța. Ar fi însemnat sânge și moarte pentru mii de oameni nevinovați. Ar fi însemnat distrugerea pentru tot ce ea iubise în viața ei. Într-o dimineață, cu 3 zile înainte de nuntă, Ana se trezi cu o decizie care îi sfârteca inima în două. O decizie care avea să îi schimbe viața pentru totdeauna și care avea să devină blestemul cu care avea să trăiască până în ultima zi. O decizie care avea să-i aducă fericirea cea mai mare și suferința cea mai teribilă pe care o femeie le poate simți vreodată. Cu 2 nopți înainte de nunta regală, Ana se strecură prin coridoarele întunecate ale palatului către întâlnirea finală cu Charles. Inima îi bătea atât de tare încât era sigură că ecoul ei se aude prin tot palatul. Purtase o rochie simplă de catifea neagră și își acopri părul cu o voaletă, sperând să treacă neobservată prin umbra gardienilor. Charles o aștepta în turnul secret, iar când o văzu, chipul lui se lumină cu o bucurie amestecată cu durere. Era îmbrăcat în haine de călătorie, cizme înalte de piele, o pelerină groasă și o sabie la șold. Avea toate pregătirile făcute pentru fugă. "Ai venit," șopti el, luând-o în brațele lui cu o desperare care o făcu pe Ana să realizeze cât de mult a suferit și el în aceste zile de incertitudine. "Am venit să-ți spun, rămas bun," răspunse Ana, iar cuvintele acelea îi ieșiră din suflet ca niște bucăți de sticlă spartă. Charles se încremenise. "Zăspoi?" Ana se desprinde din brațele lui și făcu câțiva pași spre fereastră, privind spre Parisul care se întindea în noapte ca o mare de lumini tremurătoare. "Nu pot să fug cu tine, Charles. Nu pot să fiu cauza unui război care va ucide mii de oameni nevinovați. Oamenii mor oricum în războaie," spuse Charles, apropiindu-se de ea încet. "Dar noi avem o singură viață, Ana, o singură șansă la fericire." "Fericirea noastră ar fi construită pe mormintele altora," răspunse Ana, întorcându-se să-l privească. Ochii ei erau plini de lacrimi care străluceau ca diamantele în lumina lumânărilor. "Nu pot să trăiesc cu această vină." Charles o cuprinse din nou, ținând-o atât de strâns încât Ana simți cum respirația lui se amestecă cu a ei. "Atunci voi rămâne aici. Voi fi aproape de tine, chiar dacă nu vei putea fi a mea în fața lumii." "Nu," șopti Ana cu vocea spartă de plâns. "Aceasta ar fi o tortură și mai mare, să te văd în fiecare zi, să știu că ești acolo și să nu pot să îți aparțin. Ar fi să murim cu zile." "Atunci spune-mi ce să fac," strigă Charles cu vocea plină de disperare. "Spune-mi cum să trăiesc fără tine." Ana îl sărută pentru ultima oară, punând în acel sărutat toată iubirea, toată durerea și toată desperarea pe care le simțea. Era sărutul unei despărțiri definitive, sărutul unei femei care își sacrifica fericirea pentru a salva viețile altora. "Du-te departe de aici," îi șopți la ureche când se despărțiră. "Du-te în Italia, în Germania, oriunde, doar du-te unde nu te voi putea vedea niciodată. Pentru că dacă te văd măcar o dată, după ce voi deveni regina lui Ludovic, voi înnebuni de dor și voi face o prostie care ne va costa pe amândoi viața." Charles o privise timp îndelungat, memorând fiecare detaliu al chipului ei, ca și cum ar fi vrut să îl poarte cu el pentru totdeauna. "Te voi iubi până în ultima zi a vieții mele," îi spuse el, "și voi spera că într-o altă viață destinul ne va fi mai îngăduitor. Și eu te voi iubi," răspunse Ana, "în această viață și în toate vițele care vor urma." A doua zi, Charles d'Angoulême plecă din Paris înaintea dimineții, fără să se despartă de nimeni, fără să lase vreo urmă după el. Ana află despre plecarea lui de la doamnele de companie, care șopteau că ducele avea treburi urgente în Italia și că nu se va întoarce timp de ani de zile. Când auzi vestea, Ana se duse în camera ei și plânse până când nu mai avea lacrimi de vărsat. Simțea că o parte din sufletul ei plecase cu Charles și că nu se va mai întoarce niciodată, dar nu avea timp pentru doliu. În 12 ore avea să devină regina Franței.
Nunta cu regele Ludovic al XII-lea avea să fie unul dintre cele mai fastoase evenimente din istoria Franței. Sute de nobili veniți din toată Europa umplură catedrala Notre-Dame, îmbrăcați în mătăsuri și catifele care străluceau ca un curcubeu de lux. Altarul era acoperit cu flori albe ca zăpada și aur care reflecta lumina sutelor de lumânări. Ana păși pe covorul roșu, care ducea spre altar îmbrăcată într-o rochie de mireasă, care părea țesută din raze de lună. Mătasea albă îi cădea în pliuri perfecte peste corpul ei zvelt, iar voalul ei lung de 3 metri era brodat cu fire de aur și perle care străluceau la fiecare pas. Coroana de diamante de pe capul ei cântărea 3 kilograme și era atât de orbitoare încât nobilii își acopereau ochii când se uita la ea. Dar nimeni nu vedea lacrimile care îi străluceau în colțurile ochilor, ascunse sub voalul gros. Nimeni nu știa că fiecare pas către altar era ca un cuțit înfipt în inimă. Nimeni nu auzi cum inima ei îi spunea numele lui Charles la fiecare bătaie. Regele Ludovic o aștepta la altar îmbrăcat în catifea purpurie și aur, cu coroana Franței strălucind pe capul lui ca un soare în miniatură. Când Ana ajunse lângă el, regele îi luă mâna și o privi cu satisfacție de proprietar, care admită o achiziție valoroasă. Ceremonia durară 3 ore. Ana rosti jurămintele cu vocea clară și fermă, dar cuvintele îi păreau să vină dintr-un vis îndepărtat. Când regele o sărută pentru a sigila căsătoria, Ana simți buzele lui reci ca piatra pe ale ei și trebuie să își amintească să nu întoarcă capul ca să nu vadă toată lumea dezgustul din ochii ei. Petrecerea de după nuntă durară până în zori. Ana dănțuise cu toți marii nobili ai Franței, zâmbise și fusese farmantă cu toții. Acceptase felicitările și cadourile cu grația unei adevărate regine. Dar în mintea ei nu înceta să se gândească la Charles și să se întrebe unde este în acel moment, dacă se gândește și el la ea, dacă suferă și el la fel de tare. Când în sfârșit petrecerea se termină și Ana rămase singură în apartamentele regale, realiză că viața ei abia începuse cu adevărat. Era regina Franței, una dintre cele mai puternice femei din Europa. Avea la dispoziție toate luxurile și toate plăcerile pe care le poate oferi lumea. Dar era și prizoniera unei căsnicii fără iubire, condamnată să trăiască pentru totdeauna cu amintirea unei pasiuni pe care nu o putea uita niciodată. În prima noapte ca soție a regelui Ludovic, Ana stătu la fereastră privindu-și regatul care se întindea până la orizont și plânse în tăcere pentru iubirea pe care o sacrificase pentru datoria ei regală. Nu știa că în acel moment, undeva pe drumurile din Italia, Charles d'Angoulême plângea și el pentru aceeași dragoste pierdută, iar lacrimile lor două se uneau în sufletul nopții, ca și cum destinul ar fi vrut să le amintească că dragostea adevărată nu moare niciodată, chiar și când este înmormântată de circumstanțele vieții. Dar nici nu știa că aceasta nu era sfârșitul poveștii lor, că destinul avea pregătite încercări și mai crunte, pasiuni și mai periculoase și o întorsătură de situație care avea să îi aducă din nou față în față, într-un mod pe care nu și l-ar fi putut imagina în visurile lor cele mai nebunești. Regina Ana de Foix avea să descopere curând că a deveni regină nu înseamnă sfârșitul suferinței, ci doar începutul unei suferințe și mai adânci și mai complexe, unde fiecare zi aduce noi provocări și unde inima ei avea să fie pusă la încercări care ar fi zdrobit orice suflet mai puțin puternic. Luna de miere a reginei Ana cu regele Ludovic al XII-lea se desfășoară în castelul de la Amboise, o fortăreață de poveste situată pe malul râului Loare. Castelul era un labirint de săli imense, cu tavane pictate, biblioteci pline de manuscrise rare și grădini care se întindeau până la orizont ca un covor de flori și fântâni arteziene. Dar pentru Ana, castelul era o închisoare decorată cu aur și mătase. Regele Ludovic era un soț atent la aparențe, îi dăruia bijuterii scumpe, o lua cu el la vânători, o prezenta cu mândrie curtanilor ca pe cea mai frumoasă regină pe care a avut-o vreodată Franța. Dar Ana simțea că pentru el ea nu era decât un trofeu, un obiect frumos menit să îi impresioneze pe rivali și să îi dea moștenitori pentru tron. Nopțile erau cele mai grele. Când regele venea în camera ei, Ana se prefăcea că doarme și își imagina că bărbatul care o atinge este Charles. Era singurul mod
în care putea să suporte intimitatea cu un bărbat pe care nu îl iubea. Dar dimineața, când se trezea și vedea fața străină pe perna de lângă ea, realitatea o lovea din nou cu o cruzime, care o făcea să vrea să țipe. Cu timpul, Ana învață să fie o regină perfectă, în public și o fantomă în privat. Ziua zâmbea. Conversau cu ambasadorii, primea delegații din toată Europa și lua decizii care afectau viețile a milioane de oameni. Noaptea plângea în tăcere, își amintea săruturile lui Charles și visa la o viață care nu avea să fie niciodată. După 6 luni de căsătorie, Ana află că este însărcinată. Vestea fu primită cu explozii de bucurie în toată Franța. Regele Ludovic comandă să se bată clopetele tuturor bisericilor și să se aprindă focuri de sărbătoare pe toate dealurile. Ana zâmbi și acceptă felicitările, dar în adâncul inimii simțea o tristețe imensă pentru că copilul pe care îl purta nu era făcut din dragoste, ci din datorie. În timpul sarcinii, Ana se gândi des la cum ar fi fost dacă copilul ar fi fost al lui Charles. Își imagina un băiețel cu ochii albaștri și părul negru ca al tatălui, care ar fi crescut să fie nu numai puternic, ci și iubitor. Un copil conceput în pasiune și crescut în dragoste, nu în calculele reci ale politicii regale. În vara anului 1504, Ana naște un băiat sănătos și frumos, care fu numit Louis în cinstea tatălui său. Regele Ludovic fu extaziat, avea în sfârșit moștenitorului pe care și l-a dorit. Întreaga Franță sărbători nașterea principelui timp de o săptămână întreagă. Dar pentru Ana, maternitatea deveni un amestec complicat de dragoste și durere. Iubea copilul cu toată ființa ei. Era sângele din sângele ei, viața din viața ei. Dar fiecare privire în ochii lui îi amintea de sacrificiul pe care îl făcuse, de dragostea pe care o renunțase, pentru ca acest copil să se nască prinț, în loc să se nască bastard. Primul an de domnie al reginei Ana trecu într-o rutină aparent liniștită. Era respectată de curteni, iubită de popor și considerată una dintre cele mai frumoase și înțelepte regine din istoria Franței. Avea putere, bogății și influență care se întindea peste toată Europa. Dar în adâncul inimii era cea mai nefericită femeie din lume. Totul se schimbă într-o dimineață de toamnă din anul 1505, când Ana se plimba prin grădinile palatului cu fiul ei în brațe. Băiețelul avea 1 an și începuse să spună primele cuvinte, iar Ana îi arăta florile și păsările care cântau în copacii aurii. "Mama," spuse băiețelul, întinzând mâna spre un fluture care se așeza pe o floare roșie. "Da, iubirea mea," răspunse Ana sărutându-l pe frunte. "Un fluture frumos, că mama," răspunse copilul, iar cuvintele lui o făcură pe Ana să râdă pentru prima oară cu adevărat după luni de zile. Dar râsul ei se opri brusc când auzi o voce în spatele ei, o voce care o făcu să simtă cum sângele îi îngheață în vene. Cât de frumos este să văd o regină fericită. Ana se întoarse încet, cu copilul strâns în brațe și rămase fără respirație. Acolo, la câțiva pași de ea, stătea Charles d'Angoulême. Era mai frumos ca niciodată, bronzat de soarele italian și cu o strălucire în ochi care spunea despre experiențele prin care trecuse în cei 2 ani de exil. Purtau haine elegante de călătorie și o spadă la șold care arăta că nu se mai temea de nimic în lume. "Charles," șopti Ana, simțind cum picioarele îi tremură. "Ce face aici?" "Am venit să-mi văd regatul," răspunse el făcând un pas mai aproape. "Și să-mi văd regina." Băiețelul din brațele Anei se uită la străin cu ochii mari și curioși. Charles își îndreptă privirea spre copil și Ana văzut ceva care o făcu să se cutremure. O durere atât de adâncă în ochii lui, încât părea că poate să taie aerul în 2. "Este fiul vostru," spuse el, iar nu era o întrebare. "Este fiul regelui," răspunse Ana, strângând copilul mai tare în brațe, ca și cum ar fi vrut să-l protejeze de ceva periculos. "Firește," spuse Charles. Dar vocea lui trădă o tristețe care făcu pe Ana să simtă cum inima îi se rupe în 2. "Un prinț frumos pentru o regină frumoasă. De ce te-ai întors?" întrebă Ana, căutând în ochii lui răspunsul pe care se temea să îl audă. Charles se uită timp îndelungat la ea înainte să răspundă. "Pentru că am descoperit că nu pot să trăiesc fără speranță. În Italia am încercat să te uit. Am călătorit prin toate orașele frumoase. Am cunoscut femei minunate. Am avut aventuri care ar fi trebuit să-mi umple inima de bucurie.
dar tot ce făceam era să te compar cu ele și toate păleau în comparație cu amintirea ta. Charles, nu mai spune, îl rugă Ana, simțind cum lacrimile îi vin în ochi. Este periculos. Întreaga mea viață este pericuoasă de când te iubesc, răspunse el, dar am realizat că prefer să mor având speranța că te voi vedea din când în când, decât să trăiesc știind că nu te voi mai vedea niciodată. În acel moment, băiețelul din brațele Anei întinse mâna spre Charles și zâmbi. Era un zâmbet nevinovat de copil care vede o față prietenoasă, dar pentru Ana fu ca un cuțit în inimă. Copilul ei, făcut cu un bărbat pe care nu îl iubea, zâmbea la bărbatul pe care îl iubea mai mult decât propria viață. Trebuie să plec, spuse Ana întoarcându-se să plece. Ana, strigă Charles, dar ea nu se opri. Nu mă urmări, spuse ea peste umăr. Pentru binele tuturor. Dar în timp ce se îndepărta cu pașii grăbiți, Ana știa că reîntoarcerea lui Charles în viața ei avea să însemne începutul celui mai periculos capitol din existența ei. Știa că nu avea să poată rezista mult timp în prezența lui fără să facă ceva care avea să îi distrugă pe toți trei și avea să se înșele. Pasiunea lor avea să se aprindă din nou cu o intensitate care avea să-i consume pe amândoi, iar consecințele aveau să fie mai teribile decât și-ar fi imaginat vreodată. În săptămânile care urmară reîntoarcerii lui Charles, Ana trăi într-o stare constantă de frică și anticipare. Știa că el era în Paris, că locuia din nou în apartamentele lui din Palatul Ducal, că participa la vânători regale și la balurile de la curte. Îl vedea din când în când la distanță, în marile săli de recepție, dar nu vorbeau niciodată. Dar privirea lor se întâlnea de fiecare dată și în acele momente Ana simțea cum tot universul se oprește din mers. Regele Ludovic părea să nu observe nimic. Era ocupat cu războaiele din Italia și cu problemele politice care amenințau să dezbine Franța. Ana continua să fie soția perfectă în public. Îl însoțea la toate evenimentele oficiale. Îl consilia în probleme delicate și se ocupa de creșterea principelui Louis cu devotamentul unei maici exemplare. Dar în nopțile lungi de iarnă, când regele dormea liniștit lângă ea, Ana privi pe fereastră la stelele reci și se gândi la Charles. Se întreba dacă și el sta treaz în aceleași nopți, dacă se gândește la ea, dacă suferă la fel de mult, sau dacă timpul i-a vindecat rana din inimă. Răspunsul la toate întrebările ei avea să vină într-o noapte de decembrie, când zăpada acoperea Parisul ca o mantie albă de tăcere. Ana nu putea să doarmă și se plimba prin apartamentele regale, ascultând cum vântul de iarnă bătea în ferestre, ca niște spirite care cer să fie lăsate înăuntru. Purta o robă de mătase albastră și părul îi cădea liber pe umeri ca un râu de aur. Auzi o bătaie discretă în ușa secretă care ducea din apartamentele ei către biblioteca privată a palatului. Ana se încremenise. Nimeni nu știa de existența acelei uși în afară de familia regală și de câțiva servitori de încredere. Bătaia se repet, mai insistentă de data aceasta. Ana se apropie de ușă cu pași tremuratori. Ține este, șopti, cel care va muri dacă nu îi deschizi, răspunse o voce pe care Ana o ar fi recunoscut între miile de voci din lume. Cu mâinile tremurătoare, Ana descuie ușa secretă. Charles stătea în pragul întunecat, acoperit de zăpada care se topea pe umerii lui. Ochii lui străluceau în semi-întuneric, ca ai unui lup care și-a găsit în sfârșit prada. Ești nebun. Șopti Ana. Dacă te prinde cineva aici, sunt deja nebun, răspunse Charles înaintând în cameră și închizând ușa în spatele lui. Nebun de dorul tău. Ana făcu un pas înapoi, dar Charles o urmă. 2 luni am încercat să fiu reasonable. 2 luni am încercat să fiu gentleman care respectă căsătoria regelui său. Dar nu mai pot. Prefer să mor decât să trăiesc știind că tu ești atât de aproape și totuși atât de departe. Charles, trebuie să pleci, spuse Ana, dar vocea îi tremura. Ludovic ar putea să se trezească. Regele doarme somnul celui care nu are griji, răspunse Charles, făcând încă un pas spre ea. L-am văzut adormind în sala tronului în timpul consiliului de astăzi. Iar tu arăți ca o fantomă, Ana, ca o femeie care își trăiește viața doar pe jumătate. Era adevărat. Ana știa că în ultimii ani devenise umbra fostei ei vieți. Frumusețea ei era încă legendară, dar ochii ei pierduseră strălucirea care o făcea irezistibilă. Era ca o floare magnifică,
care se veștejește încet pentru că nu are suficientă lumină. Sunt regina Franței, spuse ea, dar cuvintele sunau goale chiar și pentru ea. Am responsabilități. Am un fiu. Ai și o inimă, răspunse Charles, oprindu-se la un braț distanță de ea. O inimă care bate pentru mine, la fel cum a mea bate pentru tine. Am simțit-o în fiecare privire pe care mi-ai aruncat-o în aceste luni. Am văzut-o în modul în care tremuri când sunt în apropierea ta. Ana știa că nu mai poate minți. Știa că toată tăria ei, toată determinarea cu care își construise existența de regină, se topește în prezența lui Charles ca zăpada în soarele de primăvară. Ce vrei de la mine?" întrebă ea cu vocea spartă de durere. Să-mi distrug viața? Să-i distrug viața fiului meu? Vreau să-ți trăiești viața," răspunse Charles, întinzând mâna să-i atingă obrazul. Vreau să-ți faci o oră din toate orele pe care le-ai pierdut, trăind pentru alții." Atingerea lui fu ca un șoc electric care îi traversă tot corpul. Ana închise ochii, simțind cum toate rezoluțiile ei se năruie ca un castel de nisip. O oră, șopti ea. O oră, confirmă Charles, atrăgând-o încet în brațele lui. Când buzele lor se întâlniră din nou după 2 ani și jumătate de despărțire, fu ca și cum timpul nu ar fi trecut deloc. Toate sentimentele, toată pasiunea, toată dragostea care au încercat să o îngroape explodară dintr-o dată, cu o forță care îi făcu pe amândoi să tremure. Charles o ridică în brațe și o duse spre divan de catifea din fața șemineului, unde încă ardeau câteva tăciuni. Ana se simțea ca într-un vis, un vis periculos și frumos în același timp, din care nu vroia să se trezească niciodată. Te-am iubit în fiecare zi din acești ani, îi șopti Charles la ureche în timp ce o depunea pe catifea cu gingășia unui bărbat care mânuiește cea mai prețioasă comoară din lume. Și eu pe tine, răspunse Ana, atrăgând capul lui spre al ei pentru un nou sărutat, care părea să concentreze întreaga lor dragoste în câteva clipe de extaz perfect. Pentru o oră, Ana nu mai fu regina Franței, fu doar o femeie îndrăgostită care se redescoperă în brațele bărbatului pe care îl iubea mai mult decât propria viață. Pentru o oră nu mai existau responsabilități, nu mai existau consecințe, nu mai exista nimic în afară de ei doi și dragostea care îi unea ca și cum ar fi fost fărtuți din aceeași inimă. Dar ora aceea trecu prea repede, ca toate momentele de fericire perfectă din viața omului. Când Charles se ridică să plece, îmbrăcându-se în tăcere în lumina slabă a tăciunilor care se stingeau, Ana realiză că tocmai făcuse ceva care avea să îi schimbe viața pentru totdeauna. Nu din cauza remorilor, nu regreta nici măcar o secundă din ceea ce se întâmplase, dar pentru că știa că după această noapte nu va mai putea trăi ca înainte. Când ne vom vedea din nou?" întrebă ea, urmărindu-l cum își pune pe umeri pelerina înmuiată de zăpadă. Când nu vei mai putea rezista fără mine," răspunse Charles, deschizând ușa secretă. Pentru că eu nu pot rezista fără tine nici măcar o zi." După plecarea lui, Ana rămase pe divane uitându-se la focul care se stingea încet și simțind cum ceva fundamental se schimbase în interior. Nu mai era femeia care și se sacrificase dragostea pentru datorie. Era o femeie care descoperise că dragostea adevărată nu poate fi ucisă de nicio circumstanță, oricât de crunțel ar fi. Dar nu știa că în acel moment, undeva în umbra palatului, cineva îi urmărise pe amândoi cu ochii plini de o mânie care avea să devină în curând răzbunare. Regele Ludovic al XII-lea nu dormea somnul liniștit al celui fără griji. Dormea somnul celui care se preface că nu știe adevărul, pentru că adevărul este prea dureros de acceptat. Dar chiar și cei mai puternici regi ai lumii au o limitată a răbdării. Și Ana avea să descopere curând că prețul dragostei poate fi infinit mai mare decât orice. Și-ar fi imaginat în cele mai negre coșmaruri ale ei povestea lor de dragoste abia intrase în cel mai periculos capitol, acolo unde pasiunea se întâlnește cu răzbunarea, iar destinul își arată fața cea mai cruntă și mai implacabilă. Și astfel se încheie una dintre cele mai tulburătoare povești de dragoste din istorie. Ana de Foucault, regina prinsă între datorie și pasiune, între coroană și inima sa zbuciumată. O femeie care a îndrăznit să iubească cu disperare într-o lume care pedepsea dragostea cu moartea. Dar aceasta nu este sfârșitul poveștii. Cea mai dramatică parte abia urmează. Răzbunarea regelui Ludovic
ultimele întâlniri secrete dintre Ana și Charles și finalul tragic care avea să îi marcheze pe amândoi pentru eternitate. Din ce oraș urmărești această poveste? Scrie în comentarii de unde ne asculți. Sunt foarte curios să știu câți dintre voi v-ați îndrăgostit de această dramatică istorie de iubire și trădare. Nu rata continuarea, următorul episod va dezvoală secretele cele mai întunecate ale curții franceze și momentul în care destinul își arată fața cea mai cruntă. Apasă clopoțelul de notificări și pregătește-te pentru cel mai intens final pe care l-ai văzut vreodată. Din ce oraș urmărești acest video? Scrie în comentarii, apasă pe like și abonează-te la canal ca să nu ratezi următoarele povești fascinante.